control, Fumbere și Amalia, componenta lotului olimpic de canotaj. După o perioadă de 2 luni în care ne-am antrenat acasă alături de cei dragi, am reușit să ne reunim la Sagov, în cantonament. Obiectivul nostru este Olimpiada și cu acest gând ne antrenăm în fiecare zi. Suntem entuziasmați să punem bărcile pe apă.